Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu vreau să vă urez o duminică frumoasă și călduroasă. La noi este foarte frig. Am înțeles de la Costel că la noi plouă. Dar sper să se apropie și primăvara. Eu vreau să fac astăzi un meniu simplu și delicios. Haideți că vă duc la punctul de lucru ca să vă arăt ce pregătim. Haideți să vedeți ce facem noi astăzi. Eu vreau să fac niște chiftele la cuptor. Chiar să-mi dau drumul la cuptor. Așa, să se încălzească până le fac. Și am aici cam jumătate de kg de carne vită, porc amestec, o chiflă din aia mare, am înmuiat-o, un morcov osurat, puțină ceapă, vreo 3 căței de usturoi, 2 ouă și condimentele după preferință. Haideți să radem morcovul. Morcov ca să iasă mai suculente. Că dacă le facem la cuptor, usturoiul, acum usturoi puteți să puneți cât vă place ceapa. Oricum nu pun toate, dar ajunge mai mult de jumate, că a fost mare. Așa, usturoiul să mai pun și din ăla praf, că aici atâta e de iute ceapa asta. Punem pâinea stoarsă bine. Acum eu pun, că am avut o chiflă mare, dar puteți să puneți și mai puțină. Eu acasă nu pun atâta, dar aici așa le place. Pun 2 ouă. Așa. O să pun boia. Sare. Piper. Puțină vegeta. O să vedem dacă am aici muscat. Stai să mă gândesc cum îi spune la noi, la România. Vai, am un lapsus. Dar mi-aduc eu aminte și vă spun. Așa. Și o să mai pun și piper ăsta, usturoi granulat.
pătrunjel. Așa. Puțin ulei. Cam o lingură bună de ulei. Și încorporăm nucșoară. Așa îi spune la muscat. Nucșoară. Am zis că mi-amintesc că doar nu trăiesc în țara lor. O să amestecăm bine, bine. Și le lăsăm un pic să stea. Până atunci o să pregătim noi cartofii. O să fac puțin pireu. O să fac un sos de roșii. Eu acum numai să gust de sare. Mai trebuie. Restul nu mai trebuie nimic. Am un gust foarte bun. Bineînțeles și pătrunjelul, dacă aveți verde, e mai bun. Ok. Și le lăsăm să stea deoparte. Mai eu o să rat restul de ce mai am pe aici. Hai să mai iau. Așa. O să dăm drumul la ochi. O să rat restul de ceapă. Ce mai am, nu multă. Că nu fac mult sos, știți? Atât ajunge, nici nu mai pun asta, că ajunge suficientă. Vedem și apa pentru sos avem aici. Aici am bulion. Nu mai încep altă sticlă. Asta o să ajungă. Așa. Acum punem ceapa aici. Că imediat se înfierbântă uleiul. Avem nevoie de făină. Făină, bulion, boia, apă. Nu multe. Sper să vedeți
sare, puțină. Nu las mult să se prăjească. Am zis că nu fac mult. Ca suntem iară numai noi două. Punem boiaua. Așa, și acum punem bulionul. Îi mai clătesc cu apă puțin. Las că iau eu telul, că eu mai bine fac la sosul cu telul. Am pregătit și cafeaua mea, numai să se trezească. O să pun cam am aici un sfert de cub de legume ca să-i dea un gust bun. Și ce mai am aici, țelină. Am găsit-o în grădină. Mai să fiarbă și după aia o să am găsit-o în grădină că a fost lăsată de astă toamnă și am spălat-o acum dă. Dacă vine căldura o să dea frunze. Rădăcină nu cred că se mai face, dar frunze și țelina e bună la sosul de roșii și la supă și așa. Lăsăm să fiarbă. Eu aici mi-am pus apă să fiarbă. O să pun un cup din asta de vită. Așa. Am zis că azi facem o mâncare rapidă. Așa, și lăsăm să fiarbă. Ne ocupăm de sos, să nu se prindă. Acum, dacă sunteți mai mulți în casă, faceți mai mult. Sau faceți mai multe chiftele, dar pentru noi e suficient atâta. Numai eu puteam să fac așa. Tot timpul. Amestec repede și atunci mă mir de ce murdăresc.
atât, că nu-l vreau nici gros. Dacă vă place, puteți să puneți foi de dafin înăuntru. Eu vreau să gust acum dacă e destul de sărat. Mai trebuie puțin. Și o să punem și zahăr. E acrișor bine. Cam o lingură de zahăr. Am pus 4 cubulețe. Așa, o să pun foile aici înăuntru să fiarbă. Haideți să ne ocupăm noi acum de făina, nu mai ne trebuie. De chiftele să le facem. Mai amestecăm și în sos să nu se prindă. Ungem aici cu ulei. Astea nu-s grase a mele, să știți. Carnea lor e foarte sclavă, mai ales care și vită. Așa, și începem să modelăm. Eu le fac un pic mai mari, că ele scad. De partea nu fac toate. Stăcăm acolo să nu se prindă. Uitați ce fain ieșit. Acum mă mănâncă una. Dar ori vine după masă să le iei, ori pică sa. Așa. Chiar că să fiarbă. Mai încet, că atunci nu mai fierbe chiar așa. Pun capacul, uite să-mi sară pe aici, mai bine pun capacul. Cred că fac 8 și sunt suficiente. Sunt mari. Asta e mai mică. Așa am vrut să le fac mai mari, că ele să vedeți cum ce scad. Și atunci ies prea uscate. Hop.
Ok. Și acum le dăm la foc. Eu am pus la 180. Așa, haideți să ne uităm la sos. Eu mă pun să-mi curăț cartofii, nu mai vă țin, o să vă arăt. Haideți, dragile mele, am curățat cartofii. Acum pun sare. Așa. Și eu pun și un stol de ulei. Îmi place gustul la ei. Atât. Așa. Haideți să vedem la sos. Eu zic că e gata. Da. E fiert. Are gustul super. Vedem supa. Eu aici, ca să nu mai bag pesei, am o supă din asta ABC. Și o bag pe asta. Le-am și pus mai multă apă. Și o bag pe asta. Că mi-era dor de paste din astea. Și lăsăm să fiarbă. Că ele se umflă. Și își trage aroma. Super. Așa. Și lăsăm să fiarbă. Bun. Acum o să revin eu cu salata, cu toate. Cu chiftelele, cu mâncare, o să revin eu să le arăt. Haideți, dragile mele, să ne uităm la chifteluțe. Uitați ce bine arată. Acum le întoarcem. Și mai le lăsăm vreo 10 minute. Și gata chifteluțele. Și le-am făcut sănătos. Haideți să vedem supa. Supa noastră cum arată. Morgen. O scula prințesa. Gustăm de sare. E super. Eu acum închid ochiul. O să mai pun și restul de verdeață. Și gata. Cartofii fierb pentru pireu. Pregătim salata. Am aici mici de salată care e gata spălată, gata tot. Asta mi place mie. Uitați ce faine. Și acum o las la momentul servirii, o dau cu sare, cu oțetul ăla ce l-am marinat, gata făcut, și ulei și gata. O să revin când mai fac ceva.
Haideți să vă arăt că am scos chiftele și vreau să vă arăt o chiftea. Arde, desigur, dar uitați-vă cât de suculente e. Vezi? Aia nu m-am vrut să vă arăt cum arată. Uitați ce faină e. Delicioasă. Uite, numai bine să o găta și roula. Eu așa le ceară. Acum, dacă nu doriți, puteți să le prăjiți în ulei, dar e mai sănătos așa. Haideți, dragile mele, să facem pireu la cartofi ori fiert. Ori fiert bine. Așa. Pun prosopul numai ca să nu punem untul. Acum cât doriți. Cât doriți de mult punem. Mie îmi place untul mult în pireu. Ca în mămăligă. Și mixăm. Punem lapte. Mă dați mă leagă capul ăsta de... Și gata e pireul nostru. Uitați ce fain, ce pufos. El mai bine să mai întărește puțin până servim. Minunat. O să revin acum cu farfuria, cu meniu. Și uitați, dragile noastre, așa arată supa noastră. Uitați ce bine arată. Super, super delicioasă. Și o să revin și cu felul 2. Și uitați, dragile mele, așa arată și felul 2, cartofire, chiftele, care le-am făcut în cuptor, sos de roșii sau sos de bulion și, bineînțeles, nelipsita salată verde. Arată o bunătate. Dacă vreți să încercați rețeta, m-aș bucura dacă să-mi spuneți dacă v-a plăcut. Vă mulțumesc și o zi minunată! Bye, bye!